Salutare fraților, astăzi o să ne jucăm Roblox. Da, Roblox. Și să nu uitați să dați un subscribe, un clopoțel activat și hai să trecem la videoclip. Da, nu o să ne jucăm jocul ăsta, logic, o să ne jucăm Grow a Garden. Da, dacă știți, azi o să fie un update cu Rain de Taco cu 100 de pic să vă arăt. Uitați acolo, 5 ore și 2 minute, 5 ore și 2 minute. Hai un pic să vă arăt frama. Ce are mă acolo? Cactuse, cacao. Da, puțin, hai. Rain the tacos, tacos, rain the tacos, forever, tacos, and the tacos, forever, tacos. O, 100 blueberry, ce bă? Da, aici. Ăsta l-am avut. Ăsta nu vreau să-l iau. 33 strawberry și un de ăla. Și ăsta tot l-am. Da, dă slab. Vreau și să iau ceva. Ia, aici. Not kikio. Be egg. Anti-be egg. Zamaltoi. Common egg. Coconut. Ok, Dragon Fruits. Mi-au trecut. Ce naiba aia, mă? What the fuck? Ok, nu cred că nu o să am nimic. Și ca să nu uitați, când o să apară eventul, o să fac încă un videoclip cu ăla, cu live-ul. Nu știu cum să fac live, să nu râdeți. Nu știu să fac un live. Atât trebuie să vezi. What? Cât am mango-ul! Chiar nu vreau să mă uit la mango. Ăla de vreo câte kilograme are mă ăla. Asta nu. Nu, 55 kilograme. 62 chiar. Tranquil ăsta. Asta donăm toate fructele să vedem când ne dă toate. Ce zice bă ăsta? Tot că n-ai bine în gură. Am luat de la event, o să mai apară o grămadă de eventuri. And the tacos, and forever. Tacos. Asta da pe. Ăsta. Oh, ce-am făcut? And the tacos, and forever. Tacos. Sper să nu vă mirați dacă am Ender Strawberry. Garden. Am chiar doi. Ce naiba că nu pot să ajung acolo? De ce nu pot să ajung acolo? Burning Bad. Încă Burning Bad. Nu știu ce era cu Burning Bad-ul ăla. Încă Burning Bad. Încă Burning Bad.
Încă un burning bad. Și încă un burning bad. Abia aștept că o să am o grămadă de fractori. Expensive. De ce să nu dăm un expensive? Rain tacos. Forever tacos. Asta e grădina mea! Atât de mare. Ha. Nu știu că a mea mai mică, dar mă rog. Bro, dar mulți mango mai am, nu o să colectez pe toți, logic, că-s prea mulți. Și prea mulți beastal. Mazarea asta. Mă doream eu atât de mult, dar acum chiar că nu mi-am eu doresc. Ai zis un prieten, dacă îți dorești să nu ți le iei. Cred că am toate prima sigurile. Ia stai să vedem ce la SED. No. Ce la SED. Nu-i nimic bun. Vă place grădina mea, totuși. Dați o notă. Comentarii! O notă la această superbitate. Chiar dacă eu nu chiar mai bogat decât mine. Uite la acolo. Încă unul acolo, dar nu prea mult. Pentru că astăzi, în 4 ore, fie update-ups. De ce să nu urcăm pe Rain the tacos. Dacă sunteți începători de Grow Garden sau de Roblox chiar, eu chiar am fost. What? Un like pentru baza asta mișta. Un like pentru baza asta. Giga în picone. What the hell? Bra. Nu știu ce să mai iau. M-a terminat. Bistalc. Am prea multe bistalcuri. Eu nu mă laud, dar zic că am prea multe și vreau să vă dau unul. Nu pot, da, aveți dreptate, nu pot. Da, eu dacă puteam, vă dădeam toate bistalcurile, sincer să vă zic. Toate. Slabe. Da, vreau 100, da. What? M-am urcat. E greu. N-am făcut în viața mea. Uite că face acum, măcar Davide. Uite, deja nu m-am făcut să... Da, câte kilograme au toate? Ia să un pic să ne uităm. Am multe bistalguri decât credeam. 7000, foarte puțin.
tare. Vreau că este luat. 10 minute. Am 9 minute la dispoziție. Vreau să vă arăt. Nu o să coleg prea cam toate, cred. Sunt prea multe să... Cam gata și cu ferma. Total cu 7000. Are cât o să mergea? Șapte mii cu 1000. Nu am. Și cam asta a fost videoclipul. Aici o să se termine. Ne auzim la videoclipul următor. Peste 4 minute și 5 ore de video. Pa, pa!